Urmează elevii claselor a 1-a și a 4-a, coordonați de doamnele învățătoare Petrea Valentina Alina și Crețu Cristina Georgeta, cu un moment poetic. Haideți să-i aplaudăm! Iarna, iată, s-a sfârșit și zăpada s-a topit. Din pământ au răsărit iocei ce-au vestit că la noi în țară vine mândră primăvară. A trecut iarna geroasă, câmpul iată a înverzit, rândunica cea voioasă la noi iarăși a sosit. Dintr-o creangă în alta zboară, sturlul galben aurit. Salutare primăvară, timp frumos, bine ai venit! În cont pe cer albastru, în zarea depărtată, la răsărit sub soare, un negru punț arată. E cocostârcul tainic, în lume călător, al primăverii dulce, iubit, prevestitor. El vine, se înalță, în cerurile zboară și rapide ca gândul, la cuibui se coboară. Iar copilașii veseli, cu pieptul dezgolit, aleargă sar în cale și zic, bine ai sosit. În aer ciocârlia, pe casă rândunele, pe crengile pădurii un roi de păsărele. Cu o lungă ciripire, la soare se încălzesc, iar pe deasupra bălții, nagâții se învârtesc. Ah, iată primăvara, cu sânui de verdeață, în lume veselie, amor, sperare, viață. Și cerul și pământul preschimbă sărutări în razele aurite și vesele cântări. Sosește primăvara, cu muguri și cu flori, cu șiruri lungi de verde și cârnuri de cocon. Sosește primăvara și aduce poala ei atâtea violele și atâtea ghioceni. Martie e luna care ne zâmbește mândru soare, nu mai ninge, a trecut. Vremea rece și-a început, firul di să apară, simt că iarăși primăvară. Oamenii se înveselesc, mărțișoare își dăruiesc, lunii Martie un popor, îi se spune mărțișor.